Salut! În acest clip vom prezenta întreaga evoluție a omului împreună cu dovezile care o susțin, iar apoi o să vă demonstrez că omul este, cel puțin din punct de vedere genetic, o maimuță modificată. Voi cita foarte multe studii, iar toate linkurile se află în descriere ca să știți că nu voi face nicio afirmație nesusținută. Pe vremea lui Darwin nu aveam fosilele intermediare care să indice trecerea treptată de la un strămoș maimuță la omul de astăzi, iar Darwin era perfect conștient de asta. Lipsa verigilor intermediare a fost una din criticile principale oferite de opoziție, doar că astăzi, la 150 de ani distanță, avem deja toate verigile intermediare. De fapt, în ultimii 50 de ani au fost descoperite mai multe fosile decât în tot restul istoriei umane. Așa că hai să luăm pe rând toate verigile intermediare și să vedem cum anume știm că ele sunt intermediare. Acum 4,2 milioane de ani au apărut în Africa primatele din genul Australopithecus. Un pic mai târziu apare o specie din același gen, tot în Africa, dar care deja prezintă un surplus de asemănări anatomice cu omul. Acea specie se numește Australopithecus afarensis și avea un volum cranial de peste 400 de centimetri cubi, deci un pic mai mare decât al cimpanzeilor. Afarensis era deja o maimuță care mergea biped, știm asta nu doar pe baza structurii tălpilor, ci și datorită anatomiei șoldurilor, care este efectiv intermediar între maimuță și om și se pliază pe un stil biped. De fapt, nu doar șoldurile, ci și dinții, forma gurii, întreaga osatură e undeva la jumătatea spectrului dintre maimuțe și oameni. În plus, structura călcâiului și tibiei lui afarensis indică faptul că avea un tendon al lui Ahile mai lung decât toate celelalte primate în afară de noi. Iar asta se mulează perfect pe faptul că era biped. Afarensis folosea de asemenea unelte și știm că și vâna animale, fiindcă au fost găsite oase cu urme de tăieturi în ele. Se pare că omul folosea unelte încă dinainte de a fi om. În 1974 au fost găsite primele fosile ale acestei specii, iar de atunci până astăzi am găsit fosilele a peste 300 de indivizi din aceeași specie. Deci anatomia lor e destul de cunoscută la ora actuală. Australopithecus afarensis e exemplul perfect de specie intermediară mai din toate privințele. E o specie fix așa cum a prezis Charles Darwin că ar trebui să găsim. Mai târziu apare prima specie din genul Homo, și anume Homo habilis, cam acum 2,4 milioane de ani. Deși anatomia era asemănătoare cu cea a lui afarensis, deja vedem o accentuare a trăsăturilor umane. Spre exemplu, volumul craniului ajunge la 650 de centimetri cubi în medie, ceea ce indică o creștere destul de mare în inteligență. De asemenea, dinții își schimbă ușor structura, molarii devin mai mici, iar fața este un pic mai plată, toate acestea fiind trăsături ce se îndreaptă spre direcția umană. Homo habilis reprezintă la rândul său o verigă intermediară dintre afarensis și Homo sapiens, fiindcă la fel ca orice altă specie, Homo habilis e doar o versiune modificată a strămoșului său. Acum 2 milioane de ani apare specia numită Homo erectus, iar aici deja vedem diferențe clare. Picioarele sunt mai lungi, iar șoldurile sunt mult mai apropiate de anatomia umană. În acest punct știm deja că Homo erectus era un vânător iscusit, fiindcă structura coastelor arată un aspect mai suplu pe care îl vezi mai des la carnivore și omnivore, spre deosebire de erbivore care au nevoie de un stomac mult mai mare pentru a digera frunzele și ierburile pe care le mănâncă. Sigur, pot exista excepții, dar în general asta indică o asemenea formă. În plus, analiza microscopică a dinților lui Homo erectus ne confirmă și acest lucru, fiindcă mâncarea consumată lasă anumite urme la nivel microscopic pe smalțul dinților, urme care se formează de-a lungul anilor. Carnea lasă anumite urme microscopice, frunzele și ierburile lasă alte urme. Iar Homo erectus avea o dietă mixtă, era efectiv omnivor. El a trăit pe o perioadă de peste 1,5 milioane de ani, iar un aspect fascinant este că vedem cum fosilele cele mai vechi, de la începutul speciei, au un volum al craniului de vreo 700 de centimetri cubi. În schimb, peste 1,5 milioane de ani, Homo erectus ajunge în ultima fază a evoluției sale să aibă un craniu de 1000 de centimetri cubi. Apoi apare Homo heidelbergensis, cam acum 650.000 de ani, iar această specie e deja foarte asemănătoare cu noi. De fapt, el e veriga intermediară dintre noi și Homo erectus, fiindcă este doar o versiune modificată a lui Homo erectus către direcția noastră. Fața devine mai plată, iar craniul are acum un volum de 1200 de centimetri cubi. Iar acum 200.000 de ani apare specia noastră, Homo sapiens, care continuă în același trend, cu o față mai aplatizată și o creștere în volumul craniului până la 1400 de centimetri cubi în medie. Gura noastră e și mai mică decât a lui heidelbergensis, iar mandibula devine mai firavă, fruntea e mai plată, craniul devine mai rotund, iar osatura din zona sprâncenelor nu mai este una pronunțată.
Și asta nu e tot, eu v-am prezentat versiunea simplificată a fosilelor intermediare. În realitate, schimbarea e și mai treptată de atât. În imaginea asta putem vedea nu doar variațiunile de la o specie la alta, ci și variațiunile și schimbările treptate care au loc în cadrul aceleiași specii. Evoluția nu se produce deodată, nu vezi o specie dând naștere efectiv altei specii într-un punct anume, ci se produce treptat. Între fosilele 1 și 2 diferența e mică, între 2 și 3 la fel, nu e nimic spectaculos. Între 3 și 4 la fel și tot așa până la ultima verigă. De la un pas la altul diferențele nu sunt mari, dar după ce repeți același pas mic de mai multe ori, diferențele se adună. De la 1 la 2 nu e nimic spectaculos, nici de la 7 la 8, dar de la 1 la 8 deja diferențele sunt cât se poate de clare, fiindcă așa funcționează evoluția. Schimbări mici dar continue se adună până la urmă și ajung să-ți dea diferențe uriașe în timp. Și se întâmplă să avem toate fosilele intermediare necesare pentru a vedea această evoluție treptată. Așa că oamenii care încă spun că nu avem fosile intermediare trăiesc în trecut cu vreo 50 de ani, fiindcă în momentul de față le avem pe toate care sunt necesare. Indiferent că evoluția e adevărată sau falsă, nimic nu schimbă faptul că aceste specii au existat și că vedem o trecere treptată și cronologică de la trăsăturile maimuțelor la cele umane. Bun, acum începe distracția, fiindcă am terminat cu prezentarea în termen largi a evoluției umane. Dacă nu ești convins că omul e o primată și că suntem niște versiuni modificate ale maimuțelor, nu e nicio problemă. Prima diferență superficială pe care o observăm între om și maimuță ar fi blana. Cimpanzeii sunt mult mai blănoși decât noi, nu-i așa? Tehnic vorbind, nu, fiindcă avem în esență același număr de fire de păr pe corp cu cimpanzeii, diferența fiind că lor le cresc mai lungi și mai groase acele fire de păr. Apropo, aveți linkuri în descriere cu toate informațiile pe care le prezint în acest clip, să nu uitați. Revenind, ce s-ar întâmpla dacă am avea o simplă mutație a genei SOX3 care e responsabilă pentru măsura în care ne crește părul? Păi asta s-ar întâmpla. Acesta era considerat până de curând cel mai blănos om din lume. Sunt vreo 100 de cazuri similare pe toată planeta. Dacă l-ai vedea de la distanță, ai avea impresia că e o maimuță bipedă, dar nu. Este la fel de om ca oricare dintre noi. Singura diferență e că firele sale de păr sunt mai groase și mai lungi decât ale noastre. Atât. Unde noi avem puf, el are fire negre și complet dezvoltate. În rest are corpul acoperit cu același număr de foliculi de păr ca noi și ca cimpanzei. Și da, chiar și tipul ăsta are o iubită spre deosebire de tine. La prima vedere poate ți se pare ciudat să auzi că omul este o primată și că e băgat în aceeași categorie cu restul primatelor, cel puțin sub clasificarea biologică a organismelor. Dar ți se pare ciudat fiindcă omul nu mai e acoperit de blană vizibilă. În schimb, dacă am avea aceeași mutație ca tipul ăsta, ar fi evident pentru toată lumea că oamenii sunt primate. De ce? Fiindcă omul chiar este o variantă modificată a maimuței. Tot nu ești convins? Nicio problemă, uite încă un exemplu. În mod normal ai crede că un creier mai mare înseamnă informație mai multă în ADN, dar ironic, unul din motivele pentru care avem un creier mai mare este ștergerea unei gene care suprimă tumorile din creier, genă pe care cimpanzeii încă o au. Ea se numește GADD45G. Cu alte cuvinte, suntem mai susceptibili la o tumoră intercraniană, dar în schimb asta a permis anumitor regiuni din creier să se dezvolte mai mult. Până și creierul nostru e o versiune modificată a creierului de maimuță. Dar nu se termină aici. Mușchii masticatori, care sunt atașați de craniu, împiedică lărgirea acestuia dincolo de o anumită limită în celelalte primate. Gorilele, de exemplu, au niște mușchi masticatori masivi, care se atașează la creasta craniului și înconjoară capul dintr-o parte într-alta. Iar asta le dă o mușcătură foarte puternică, în schimb, aceiași mușchi le comprimă craniul și îl împiedică să crească în volum dincolo de un anumit punct. Noi, în schimb, avem mai mult niște reminiscențe din aceiași mușchi masticatori ai gorilei, care ne dau o mușcătură firavă, dar aceiași mușchi firavi îi permit craniului nostru să-și mărească volumul și astfel să facă loc pentru țesutul cerebral. Și aici am lăsat un studiu care arată că o anumită genă MYH16 e responsabilă pentru forța acestor mușchi masticatori. Gorilele au această genă, dar în om ea a fost dezactivată și a rămas doar o pseudogenă care nu-și mai îndeplinește funcția originală. A rămas acolo, produce o proteină, dar proteina respectivă nu mai face nimic. Așadar, mușchii masivi care învăluiesc dintr-o parte într-alta craniul nu se mai dezvoltă în cazul oamenilor și rămânem doar cu imitațiile astea de mușchi masticatori, iar asta i-a permis craniului nostru să crească mai mult fiindcă nu mai era comprimat de acei mușchi. Aceeași genă, dar inactivă, ne permite să avem capul atât de mare, fiindcă suntem o versiune modificată a maimuțelor. Tot nu ești convins? Nicio problemă.
Mai știi trendul pe care îl vedem de-a lungul întregii evoluții a omului? De la o verigă intermediară la alta vedem cum fața se aplatizează, iar gura devine mai mică. Problema este că același număr de dinți trebuie îngrămădiți în această gură mai mică și de asta avem problemele pe care le avem cu măselele de minte. Dacă n-am avea medicina și anestezia, unii oameni efectiv ar muri de la potențialele infecții cauzate de aceste măsele. Ele n-au fost problematice dintotdeauna. Homo erectus nu avea problema asta, iar cei dinaintea lui nici nu mai vorbesc, fiindcă ei aveau suficient spațiu cât să acomodeze toți acești dinți. Dar în cazul nostru sunt mult mai îngrămădiți și pot cauza probleme serioase din cauza unei guri mai mici și mai firave. De ce? Fiindcă suntem efectiv o versiune modificată a maimuțelor. Ni s-a micșorat gura, dar dinții nu s-au micșorat în aceeași măsură. De asta sunt așa îngrămădiți și de asta măselele de minte reprezintă o problemă pentru mulți dintre noi. La fel ca toate celelalte specii, omul e o versiune modificată a strămoșilor lui. Iar asta e o realitate care nu va dispărea, indiferent cât am încercat noi să ne băgăm capul în nisip. Bun, ăsta a fost clipul. Sper că ați învățat ceva nou, sper că v-a plăcut. Aveți grijă de voi și ne auzim!